intrarea Cubrei în competiție nu a fost considerată un pericol de către majoritatea colegelor ei, însă faptul că a fost invitată la date singură nu a picat bine unora dintre ele. Ce, Georgie? Ce te gândești? Altă zi în care stau acasă? Da, nasol. 2 săptămâni, e ceva. Să aștept să speri, să aștept să speri, 5 ceremonii la rând să... Băi, eu cu Andy n-am mai avut nicio treabă, poate plec la ceremonia asta, n-am plecat, următoarea. Acum că am rămas și de 2 ori consecutiv, ultima am zis nu, e o problemă. Dar poate va mai fi un date de seară. Doamne ajută! Catrina are date. Mâine. Azi sau mâine sau Următoarea ceremonie. Ai crezut că o să rămână Dominic și pleci tu? Am crezut că va rămâne Dominic și voi pleca eu, pentru că ți-am zis de 2 ceremonii, tot am rămas ultima. Dar nu că deja ar trebui să facă ceva altceva, că tu deja nici nu mai vrei trandafirul, numai ultima să-l primești. Nu știu cum să reacționez când văd așa. La 5 ceremonii mi-a dat ultima trandafir. Da? Și făceam așa. N-are cum să-ți dea ție 5, că mie mi-a dat 5, dar am numărat, crede-mă. Băi, 4, 3, 4. Atunci suntem la 10. Te frică atunci? Da, automat mi se frică. Inima bate foarte tare când văd ultimul trandafir și eu și cealaltă fată. De ce care credeți că are importanță ordinea? Good question, but I don't think so. Ce problemă să fie dacă și eu am fost ultima la câteva ceremonii? Eu am înțeles de ce am fost ultima și cred că și ea trebuie să învețe ceva din astea. Nu, dar ultimul probabil că așa cu Catrina, că știe că ai mai pe pasiune. Pasiune, tensiune. Pasiune, moarte căprioarei. Asta înseamnă că ești ultima în... Da, nu, asta n-are legătură. Nu, cu asta n-are legătură. Pentru mine, am spus de când am venit în această emisiune, au fost prea multe semne și... Nu știu, a fost așa eu când l-am văzut, a fost o chestie de... Nu știu cum să exprim lucrul ăsta. Mi-a rămas așa... Am fost fixată pe omul ăsta, tu înțelegi? Catrina, am zis tu. Te-am văzut că m-am dat lepul. Am auzit, a fost așa, a fost o încărcătură. Dar ai vrut să zici, tu mă omor cu zile. Da. Nu știu de ce, dar am fost fixată, am zis. Făceam diferență între ce am avut și el și am zis, băi, de ce îmi plăceau lucrurile alea când de fapt asta îmi place, știi ce zic? Dar oricum am avut un feeling... Că nu o să plece ea, n-a rămas ea cu Dominic. A, și eu la fel. Dar, și mă, așa de nedreaptă să fie viața. De ce crezi că face jocul ăsta cu tine? Mai distantă, poate, că am fost o perioadă și mi-a zis-o, că nu l-am mai băgat în seamă. Nu că nu n-am vrut să-l mai bag în seamă, dar când îl văd cu celelalte fete, nu-mi pică bine și prefer să nu îl mai văd. Băi, îți dai seama, atunci când iubești, suferi, nu? Asta este. Și iubirea este frumoasă, dar este și dureroasă. Salut, stai, nu închide încă, nu închide. Ne bucurăm foarte tare că ne urmărești și dacă vrei să mai vezi aventuri din emisiunea Burlacul, abonează-te la canal și la notificări ca să vezi primul atunci când punem clipuri noi din emisiune. Mulțumim mult!